tuturor, sunt ZecPix și astăzi voi face un nou episod din Welcome to Bloxburg cu, desigur, la ce vă așteptați, cu Blue, spune bună. Salut! Tare tuturor, practic așa ar fi. Și să nu uită, și să dați like la acest episod. Și îmi bag Robux. De ce? Că vreau să-mi iau și eu lucruri. Păi, ți-am zis că dacă îți bagi Robux nu îți mai donez. Trebuie să ți păstrezi ca să ai mulți. Eu iau un bed mișto. Nu știu ce încerci să faci tu, dar să nu uităm de like-uri, să dați like la acest episod și să vă abonați la canalul meu dacă nu sunteți abonați. Dar desigur și al meu cu Blue, dar și al lui, pentru că am făcut 20 de abonați și sunt foarte fericit. Da, ai făcut 20 Da, de abonați și chiar e foarte mișto. Bloxbux. Ce am Bloxbux? Nu contează. Bloxburg sunt banii din joc. Da, stai o clipă. Window, o să bag un window. Că vreau să-mi fac o casă. Bă, mie îmi lipsește asta, distracția. Și mie. Îmi scrie Boreds. Oare de ce nu pot să fac nimic, bă? Eu nu știu unde să mă duc. Eu am aici pat. Adică efectiv am pat afară. Și nu înțeleg cum să mi-l pun în casă. Păi eu nu ți edita casa. Păi dacă ce editezi... Mama, am găsit pe cineva care are casa atât de frumoasă. Eu mi închid. Mulțumesc că m-ai invitat la casa ta. N-ai pentru ce. Vorbeai cu mine, nu? Da, cu cine altcineva. Dar nu vorbeam cu sora mea. Da, și vă anunț că și sora mea își va face un cont de YouTube. Nu pot. Nu. Eu bat la ușă. La mine? Nu. La altcineva. Cum îl cheamă? Nu știu. Nu știu, pe uite-te la poșta lui, că scrie numele acolo. Bine, dar unde ești tu? Stai, mai întâi vreau să-mi cumpăr o chestie. Sunt la casa ta eu. Ești la casa mea? Da. Eu sunt la casa mea acum. Uite-mă. Eu sunt la casa mea. Yes! Acum va trebui să ne jucăm împreună. Stai un pic, că vreau să dansez. Poți să-mi deschizi ușa? Stai o clipă. Bă, mi-ai blocat casa! Mi-ai blocat casa să ajung la tine. Trebuie să-mi dai invitații ca să intru. Păi normal că ți-am blocat. Dar de ce? Așa, mulțumesc. Hai, knock. Deschide-mi-o. Knock. Aoleu, dar de ce mă tot opresc să intru? Bine, ai scuze. O să-l pun pe casă. Patul. Change permission. Blochez. Mulțumesc, hai deschide ușa, că vreau să intru în casă. Acum va trebui să ne jucăm împreună. Dau drumul la televizor și hai să ne uităm la știri. Canapea, dulce canapea. Dar mai construi la casă. De ce tot construiești? M-am blocat. Hai să ne uităm la știri. Dau reset caracter. What? Mi-am dat reset caracter. Și-mi dă loading. What? Mamă, dacă durează loading, frate. Mama a schimbat canalul și mă uit la altceva. Cum te uiți la altceva? Te uiți măcar la altceva? Da. Sau tu ești afară? Păi m-ai scos afară. Stai că dansez eu pe gratis.
Noroc că... nu. Stai un pic. Deci... Ai schimbat canalul. Da, Dar poți să dai interact. Să schimb canalul. Dance. Ia, uite, vino afară. Vino afară. Vino afară. De ce? Să vezi cum dansezi. Să dansăm împreună, nu vrei? Bine, stai. What? Nu mai poți. Ajutor! Nu Mi-e te pot foame, ajuta, dar nu eu mai vreau să pot ridica. dansez. Mi-e foame, eu trebuie să plec, pa. Ce? Trebuie să plec, că mi-e foame. Id? Adică să te duci la masă? Da, mi-e foame. Adică acasă la tine, nu? Da, pe mă telepărtează. Dar mult mai durează luat din gust. Adevăratele. Eu vorbeam de adevăratele. Păi, eu sunt la mine acasă și nu mai stau mult și merg în București, adică la mine acasă. Eu să dau build și vreau să văd sens. Astăzi putem să facem un episod... Stai un pic. Sens? Astăzi aș vrea să facem următorul episod din Skyblock. Nu prea, eu nu prea aș vrea, sincer, nu știu. Hai, te rog. Stai. Haide, boșilor. Stați un pic. Gata, oameni buni, m-am întors. Haideți să-mi iau mâncare, pentru că mi-e foame. Pic. Vreau să mănânc o salată. Să mănânc un măr. Filmez? Da, filmez. O să mănânc încă o bucată de struguri. Acum mi-e bine. Într-un final nu mai îmi trebuie nimic, sunt fain. Bine, oameni buni, cam atât. Bine, oameni buni, cam atât a fost episodul de azi. Dacă mai vreți episoade cu Welcome to Bloxburg, spuneți-mi în comentarii. Deci, pa, pa!